Salutare tuturor! Vreau să vă vorbesc astăzi despre setările de blocare, avantaje și dezavantaje. Dar mai întâi, hai să vă arăt unde se setează treaba asta. Deci, din aplicația de minare Pi, apăsăm aici pe fulgerul ăsta. În continuare ne apare ecranul ăsta, da? Aici se apasă pe mărește. Puteți vedea că eu nu am nicio monedă blocată, pentru că recompensele de blocare sunt 0, da? Deci, aici. Apăsăm mărește. În continuare se schimbă butonul ăla și apare configurare. După apare ecranul ăsta de aici, da? Dacă vreți să setați blocarea, apăsați aici și va apărea acest ecran. Și de aici puteți seta procentajul de blocare, de la 25% până la 200%, da? După care durata de blocare, de la 2 săptămâni până la 3 ani. Și aici vă va arăta creșterea estimată a ratei de minare rezultată. Dar mare atenție, nu faceți confuzie cu multiplicarea monedelor. Nu. Cu atât va crește rata de minare. Deci dacă rata de minare este, vă dau un exemplu, 1, ea va crește cu 379%. Adică în loc de 1 va fi 379. Aia a fost blocarea din aplicația de minare pentru monedele care încă nu sunt migrate în portofel. Dar dacă aveți monede în portofel și vreți să le blocați tot pentru creșterea ratei de minare, se face alt tip de blocare din portofel de data asta. Deci accesați Pi Browser, intrați în portofel, îl deblocați și aveți lăcățelul ăsta de blocări. Apăsați pe blocări. După care va apărea ecranul ăsta, dacă aveți blocări active vor apărea aici, sau blocări transferabile, adică blocările care au expirat, la care s-a ajuns la scadență și le puteți transfera în soldul disponibil, da? Bun, eu n-am niciuna că n-am blocări, nu mi se pare ok. În fine, se creează lockup, după care apare ecranul ăsta. Și aici o să vă arate soldul disponibil, eu l-am cenzurat pe al meu. Și aici o să aveți de la un minim de blocat până la un maxim, da? Și la fel iar, durata blocării de la 2 săptămâni până la 3 ani și aici o să vă arate cu cât vă crește rata, da? De rata de minare, repet, adică nu se vor multiplica monedele. Și acum să discutăm despre avantaje și dezavantaje. Avantajele ar fi că atât timp cât monedele sunt blocate, rata de minare este crescută. Dar dezavantaj este că blocarea nu poate fi dezactivată odată ce a fost setată, da? Deci odată ce ai setat blocarea, nu o mai poți dezactiva. Deci dacă ai setat blocare pe 3 ani, 3 ani rămân blocate monedele. Alt avantaj prin blocare este că ține moneda puternică, dar nu știu cu siguranță dacă e pentru toată lumea sau nu. De exemplu, pentru mine nu este. Da? Eu sunt activ în aplicație, minez, colaborez, încerc să creez și aplicații, dar asta o să discut în alt clip. Astea au fost informațiile despre setările de blocare. Numai bine și nu uitați de un like și un follow.